Răscumpărarea acțiunilor de către Primăria Municipiului Câmpul Lung, vândute de către Societatea Furnizoare de Apă unei firme din Pitești, a făcut ca administrația locală să devină acționar principal al societății. În luna ianuarie a expirat perioada prin care cei 5 administratori ai societății edilul aveau dreptul să ocupe această funcție. La începutul anului a fost organizată comisia de evaluare a administratorilor care s-au înscris pentru încă un mandat de 4 ani. 3 dintre cei 5 au trecut cu bine probele de evaluare, însă 2 nu și-au dorit să continue această activitate. Astfel, Mihai Vasilescu, Melania Voinescu și Iuliana David au trecut de comisia de examinare și au rămas în continuare administratori, iar Cristian Pestrițu și Constantin Nițu nu au fost interesați să continue această activitate. Prin urmare, în cadrul ședinței extraordinare a Consiliului Local, consilierii au trebuit să voteze dacă vor face parte ca administratori în cadrul societății Răzvan Marcu și Dorel Ludovic Călcâi. Dorel Ludovic Călcâi a întrunit 10 voturi, iar Răzvan Marcu 9. Prin urmare, cel cu 10 voturi a ocupat poziția de administrator provizoriu. Consiliul Local Câmpul Lung ia pe încetarea mandatelor de administrator ale domniilor Pestrițu Mihai Cristian și Nițu Constantin, începând cu data de 15.03.2023. Se propune numirea ca administrator provizor ai SCR-ului CGA, SA, a domnului Marcu Răzvan și a călcâiului Ludovic Dorel, pe o durată a mandatului de 4 luni, cu posibilitatea prelungirii pentru motive temeinice până la maximum 6 luni. Am două propuneri la punctul 4. Și vreau să vă spun că propunerile acestea pentru numirea ca administrator provizoriu vin în contextul în care nu există o listă scurtă din care să se desemneze administratorii provizorii, autoritatea tutelară putând convoca adunarea generală pentru numirea efectivă a administratorilor provizorii în baza propunerilor. Și propunerile sunt următoarele. Răzvan Marcu are diplomă de licență în domeniul de marketing, vă zic pe scurt, dacă oricum cred că ați văzut și CV-urile. Management, dreptul afacerilor, economie, logistică și achiziții publice, facultatea de marketing, și are experiență în management de marketing și administrarea societăților de peste 10 ani. Dorel Ludovic Călcâi, diplomă de inginer și diplomă în domeniul inginerie civilă, construcții la Universitatea Tehnică Petroșani. E aproape de Hațeg acolo. Experiență management în societăți de peste 15 ani, deține experiență în domeniul formării profesionale, protecției muncii și ingineriei. Pentru postul rămas vacant, Consiliul Local se va întruni din nou pentru a vota.